Ok, de salutare, bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Și da, haideți să începem și să vă spun ceva. E bine, eu am făcut foarte multe shorturi pentru că mi-a fost lene să mai postez și nici nu se merita. Și acum m-am gândit să începem o serie de Minecraft și dacă vă gândiți ce e bine, nici eu nu știu. Ok. Mi-am dat aici un shader și asta e casa principală. Vreau să vă prezint mai întâi Timecraft-ul. Ok, aici avem niște furnale. O să trecem acolo mai încolo pentru că acolo începe acțiunea principală. Aici este steagul României. Aici e tot un covor cu steagul României. Aici este un mall care nu e terminat, cu foarte mulți zombie în el. Ok. Stare sabie de aer. Ok. Hai să-l omor și pe ăsta. Ok, și dacă cum vedeți aici sunt full diamond. Astăzi am făcut statueta aia mare. Aici am fermă de dovleci cu ăla. Și poate facem episoade și cu această lume. Mai revenim și cu Brawl Stars. Hai să trecem la această zonă. Aici avem niște chesturi. Aici este zona numărul 2, aici e zona numărul 1. Avem aici niște ori colorate. Le vopsesc manual. Niște clopote. Ok, s-aude foarte tare. Aici o mini fermă. Prima fermă după Timecraft. Aici o casă. Care aici am stat eu prima dată. Acasă e făcută acum 4-5 zile. Care acum a rămas săraca din ea doar un crafting table, un furnal mai nou și un furnal roman. Și în rest numai chesturi. Aici este bineînțeles ferma. Nu se putea. Am avut aici cai de toate, dar din păcate am dat kill și au murit toți. Și acolo la ferma aia mare am avut niște găini și tot așa au murit prin kill. Așa este o macara, pot să o numesc momentan, care poți vedea tot Timecraft-ul și vom merge imediat la acel castel, care nu este un castel, ci este o fermă de copaci. Mă gândesc să fac un castel pe bune. Am știu ce să pun în el, de-aia m-am gândit așa ceva. Hai să vedem cum se vedem tot Timecraft-ul. Ceva de genul. Acolo este mall-ul, care o să-l verifică și pe el. Bine că nu se comoră acei zombie. Ok, stai că era să cad. Și hai să vedem acum acea fermă. Din câte vedeți, mi-am dat un shader foarte tare. O să vă arăt cum merg și pe timp de noapte și aici am pus niște flori. Aici un mic lac făcut de mine manual. Și hai să vedem aici. Aici, bineînțeles, am pus un gard cu niște flori. Și aici, bineînțeles, sunt flori, doamne, chesturi. Aici mai sunt niște chesturi pentru copaci. Și uite aici, o nebunie foarte mare. Numai copaci aici. Ok. M-am prezentat și ferma de copaci, m-am prezentat și aceste chesturi care sunt în turn. Dacă vă întrebați ce e acolo sus, e bine, nu e nimic. Am pus geamurile alea sus de design. Doar. Și dacă vă întrebați ce e capodopera aia de am făcut-o eu acolo, adică acel stâlp, e bine, fratele meu a făcut-o, nu eu, că vreau să-l fac pe el, dar după aia m-am sabătut și m-am făcut așa. Logic, nu? Ok, aici sunt niște clopote, care și ăștia se aud foarte tare. Aici am făcut eu raid și mi-a dat un cap de pillager. Aici niște
ăștia. Erau și niște furnale acolo, dar le-am luat. Oile și dacă vă întrebați ce sunt astea, și dacă vă întrebați ce sunt astea, tot e bine, aici este mina. Foarte mare, e până la Pedlock, în care am găsit o 50 și ceva de diamante în ea, doar în 2 zile. Ok, nu mă interesează bateria. Aici, cum am spus și mai devreme, este o cameră cu furnaluri și da, are plină cu furnaluri. Aici sunt furnalurile principale, unul cu ăștia sunt furnalurile principale. Am două furnale principale. Sunt câte 1, 2, 3, 4. Ok, deci am revenit. Da, am revenit aici și dacă vă întrebați ce e aia acolo, e bine, nu știu nici eu ce. Am pus un semn cu negru și mă întrebam unde e luna neagră. Ca să fac acolo. Ok. Aici este ca să nu mă pierd, ca să mă duc eu la sat, la ălea. Știți voi, se fac așa semne. Am pus și ăsta să se vadă mai tare, am pus și mai devreme. Hai să vedem cum e pe timp de noapte. Ok, o să dau așa ca și nu sunt obișnuit să vedeți cum e pe timp de noapte și peisaje. Ia uitați, luna. Se văd pe ăla când spawnează mobi. Asta e, dacă vă privați aia e o sabie. Uite aia de acolo. De la din cealaltă zici că e un Iron Golem ăla mare. Ok, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, să-l dați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!